O englezoaică născută dintr-un scoțian și o franțuzoaică devine simbolul Revoluției pașoptiste române. A fost muza pictorului Rosenthal pentru o serie de tablouri, cel mai emblematic fiind România revoluționară. Încă din perioada exilului în Franța, înflăcărata Maria Rossetti are o activitate publicistică și jurnalistică intensă. Întoarsă în România, devine prima femeie gazetar de la Noi și inițiatoarea revistei Mama și Copilul, un săptămânal inedit la vremea aceea, dedicat creșterii și educării copiilor. Este de altfel rodul vieții împlinite de familie, cuplul Rossetti devenind părinți de 8 ori. Fetiței născute în ziua izbucnirii Revoluției i-au pus numele Liberté, ca simbol al valorii supreme în care a crezut alături de soțul ei, liderul C.A. Rossetti, și pentru cauza căreia s-a dedicat trup și suflet în vâltoarea Revoluției de la 1848, sprijinindu-și soțul și chiar salvându-l împreună cu un grup de revoluționari.